să dai bani. La biserică, la Valea Sării, nu am făcut. Gata, nu? La 26 octombrie, cu prezent, da? Înainte de a da drumul la proiectul de hotărâre, să punem la vot procesul verbal la ședința anterioară. Sunteți de acord, nu? Cele 9 proiecte de hotărâre inițiate de domnul primar. Vă rugăm, domnul primar, să mai adăugați un proiect la ordinea de zi, alegerea președintelui de ședință pe o perioadă de 3 luni. Că după ce am făcut ordinea de zi, ne-am dat seama că ne-a schimbat o făcut așa de 3 luni. Mai trebuie încă un, dacă nu altcineva. Primul proiect de hotărâre privind modificarea inventarului bunurilor ce aparțin domeniului public al Comunei Valea Sării, județul Vrancea. Mergem pe fiecare sau? Cum vă hotărâți Da, dumneavoastră? eu zic să dăm două citiri ordine de zi, s-au aprobat și după aia domnul primar la Bun. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local al Comunei Valea Sării, județul Vrancea, pe anul 2021, trimestrul 4. Proiectul 3 privind încheierea exercițiului bugetar al Comunei Valea Sării, județul Vrancea, pe trimestrul al 3-lea. Proiectul 4 privind aprobarea indicatorului tehnico-economici la proiectul de lucrări modernizare străzi în Comuna Valea Sării, județul Vrancea. Proiectul 5 privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici la proiectul de lucrări înființare sistem de alimentare cu apă și sistem de canalizare în Comuna Valea Sării, județul Vrancea. 6 privind aprobarea unor lucrări de reparații a unor drumuri vicinale situate pe raza Comunei Valea Sării, județul Vrancea. Proiectul 7 cu privire la desemnarea unui reprezentant din partea Consiliului Local care va face parte din Comisia de Evaluare a probei de interviu pentru concursul de ocupare a funcției de director al școlii Vasile Chinescu Valea Sării. 8 proiect de hotărâre privind modificarea și completarea anexei 1 contractul de asociere și anexa 3 la statutul de asociere și dezvoltare intercomunitară Vrancea Curată la hotărârea Consiliului Comunei Valea Sării. 9 proiect de hotărâre privind solicitarea prelungirii perioadei de implementare a proiectului și solicitarea prelungirii perioadei de valoritate scrisorii de garanție eliberată de Fuginul pentru proiectul modernizare rețelei de drumuri de interes local în Comuna Valea Sării, județul Vrancea, finanțat prin submăsura 7.2 în cadrul contractului de finanțare numărul foarte mare, încheiat între APIR și ADPRU și Comuna Valea Sării. Și punctul 10 pentru încă 3 luni viitorul președinte de ședință. Dacă îmi dați voi aici, la punctul 9, cu îngăduința dumneavoastră, să retragem acest punct de pe ordinea de zi. După cum o să vedeți din cursul acestei ședințe, nu mai are rost această hotărâre nouă, încât proiectul pe 7.2 am reușit să-l închidem la timp și nu mai este nevoie de prelungirea scrisorii de garanție. Va trebui să-l retragem de pe ordinea de zi. Și se introduce alegerea președintelui de ședință. Supun la vot, sau dacă aveți alte propuneri pentru ordinea de zi, dacă nu, supun la vot ordinea de zi. Domnule primar, începem cu punctul 1. La punctul 1 e proiectul privind modificarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al Comunei Valea Sării, județul Vrancea. Cum vă spuneam adineaori, am reușit și am închis și din punct de vedere al documentelor proiectul pe măsura 7.2, adică am reușit și ne-am făcut treaba. Când spun că am închis, spun că s-a întocmit procesul verbal de recepție la terminarea lucrărilor. Deci nu vorbim de cel final, deci la terminarea lucrărilor. Și s-a reușit depunerea la timp, adică până pe data de 22/10 și a ultimei cereri de plată. Ne referim la cererea de plată către AFIR, Constanța. La momentul când s-a întocmit ordinea de zi, nu știam dacă o să reușim sau nu să ne încadrăm ca termen cu recepția.
în condițiile în care am reușit să ne încadrăm cu recepția, am scos acel punct de pe ordinea de zi și ca să putem face recepția, aveam nevoie și de această hotărâre de Consiliu. Hotărârea de Consiliu nu puteam să o luăm înainte să facă recepția. În schimb, ne-au acceptat ca la depunerea către Ministerul Documentației să venim cu un proiect de hotărâre. De aia a apărut acest proiect de hotărâre cu modificarea inventarului domeniului public și privat. Practic, despre ce este vorba? Este vorba despre acele străzi, le putem denumi străzi acum, și nu uliți, le putem denumi străzi, ele au reintrat în inventarul nostru, deci până la momentul în care firma aceasta a desfășurat lucrări pe ele, au fost în administrarea lor pe perioada contractului de lucrări. Acum au reintrat la noi, doar că s-au modificat valorile de inventar. Da? Adică s-a mărit valoarea de inventar pe fiecare stradă în parte. Cu valoarea respectivă. Și acum avem poziția din inventar la numărul 1, avem noi, din HCL-ul 33 pe 2016, se numea drum local Școala Veche la Colacu, acum se numește strada Școala Veche, are lungimea 600 de metri, drum modernizat, valoarea veche era 1500 de lei, valoarea nouă e 555.828,98. Drum local Primăria Veche, cum era înainte, acum e strada Margaretelor, 176 de metri drum modernizat, la Colea, ca să îl identificăm, plus 174 de drum pietruit, deci trebuie să înțelegem că ce s-a recepționat, s-a recepționat doar pe măsura 7.2, chiar dacă între timp s-au asfaltat și acele două zone, ele sunt momentan în lucru, deci proiectul acela este în desfășurare. Valoarea de inventar acum este 180.745,38. Dacă vreți, le dăm citire tuturor, niciun fel de problemă. Sunt 13 asemenea străzi care s-au modernizat și reintră în inventarul nostru modernizat. Despre asta e vorba la primul punct. Vă ascult și la acest proiect de hotărâre. Deci, deocamdată, acest proiect rămâne doar în fază de proiect. El este depus la minister. În momentul în care ne va da avizul pentru modificarea inventarului, atunci vom lua o hotărâre finală, doar cu avizul ministerului. Deci, el va rămâne tot proiect acum. Într-o ședință o să revenim iar cu acest proiect și o să spunem devine hotărâre. Numai după ce avem avizul de aprobare a Ministerului Dezvoltării. Și apoi el se va publica în monitor oficial printr-o hotărâre de guvern de modificare a inventarului domeniului public al Comunei Valea Sării. Ca să știm, adică să nu... Gata, s-a și modificat cu nimic, da, să nu mai... Deci el va rămâne în fază de proiect până ne va da avizul ministerului. Da. Deocamdată el este înregistrat la minister. Când ne vine avizul, poate să ne vină și negații, nu putem să știm. Deocamdată toată documentația e depusă acolo. Am să punem la vot ca să proiectul să meargă la minister și... Da, el, da. Să punem la vot. Iată această lumea. Rectificarea bugetului. Da. După cum ați urmărit și dumneavoastră prin media, cred că ați văzut că în luna 10-a au fost, sau a noua, la nivel de guvern și în luna 10-a s-au făcut repartizările de sume de la noi, de la Agenția Finanțelor Publice. Ne-au fost repartizată și nouă suma de 50.000 de lei. Suma de 50.000, pot să dau citire întregii documentații, dacă sunteți de acord. Eu nu am nimic împotrivă. Să vă citesc rectificarea. Cum credeți dumneavoastră, sau pot să vă explic pe larg. Dar haideți să vă... Cum doriți dumneavoastră, nu este niciun fel de problemă. Deci, practic, ca idee, cei 50.000 de lei i-am dus în două conturi. 45.000 de lei s-au dus la ajutor social, adică la asistență și asigurări sociale, la
contul de asistență și asigurări sociale și 5.000 de lei s-au dus pe capitolul 74, cred. 84, nu 7, 84. Reprezintă. Drumuri. În capitolul 84 reprezintă. Deci eu vă spun, adică ce s-a făcut cu acești bani. Adică unde s-au dus. S-au dus cei 45.000 pentru către asistență socială, pentru că OAT-ul nostru are obligativitatea să pună la dispoziția, mă rog, în vederea salarizării și a acordării indemnizațiilor de handicap, 10% din totalul sumelor pe un an întreg. Și am venit și am completat acolo că eram un pic deficitar. Cam asta e, în asta constă această rectificare de astăzi și dacă vreți să discutăm pe tema aceasta, eu sunt de acord. Cum credeți dumneavoastră? Adică dacă vreți să citim și să dăm citire mai în amănunt, eu de acord. Nu împotrivit. Nu are rost. Dumneavoastră îmi spuneți. Dacă nu, supun la vot proiectul numărul 2. Deci este prima rectificare de 2 ani de zile la Primăria Valea Sării și când spun rectificare, spun că s-au primit sume la dispoziția OAT-ului, adică din sume defalcate de TVA. Când se dau acele sume cu destinație specială, acele sume, n-ai ce face, le duci de unde vin. Dar la ora actuală, deci suma asta am dispus noi de ea, cum am crezut de cuvință. Era obligația noastră să punem acele sume pentru persoane cu handicap și e normal să-și ia indemnizații. Deci despre asta e vorba la acest punct. Deci supun la vot proiectul numărul 2. Încheierea exercițiului bugetar de trimestrul 3. O să vă dau citire raportului de specialitate întocmit de contabil. Raport de specialitate la proiectul de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului local și al bugetului activităților autofinanțate pe trimestrul 3 al anului 2021. Conform dării de seamă întocmite pe trimestrul 3, bugetul de venituri și cheltuieli al Comunei Valea Sării are următoarea configurație. La secțiunea de funcționare avem prevederi bugetare anuale 3.095.000, prevederi bugetare trimestriale cumulate 2.993.000, încasări realizate 2.360.041 de lei. La capitolul cheltuieli, credite bugetare inițiale 3.095.000, credite bugetare definitive 2.593.000, plăți realizate 1.713.335. Cheltuielile secțiunii de funcționare sunt cheltuieli de personal stabilite în funcție de drepturile salariale, bunuri, servicii, asistență socială ale asistentului personal și persoane cu handicap și indemnizații de care beneficiază persoanele cu handicap. Excedent la secțiunea funcționare 646.706 lei, din care 349.000 de lei sume primite prin înlăturarea efectelor calamităților naturale. Adică urmarea demersurilor făcute de noi, de personalul primăriei împreună cu dumneavoastră, în timpul anului, în iunie 2021, au fost niște precipitații abundente, s-au produs unele calamități, au venit două comisii, au stabilit niște obiective care au fost distruse și pentru refacerea acelor obiective s-au primit 349.000 de lei. Da? Cred că chestia asta am mai discutat-o și într-o altă ședință. Secțiunea de dezvoltare. Prevederi bugetare anuale 4.561.000, prevederi bugetare trimestriale cumulate 4.561.000, încasări realizate 3.380.439.
La capitolul cheltuieli, credite bugetare inițiale 4.825.000, credite bugetare trimestriale 4.825.000 și plăți realizate 1.295.646. Deficitul secțiunii de dezvoltare se acoperă din excedentul anului precedent, adică 264.000 de lei, și avem un excedent la trimestrul 3, la secțiunea de dezvoltare, de 2.084.793. Detalierea prezentei situații sunt anexele acestea care sunt în spatele a ceea ce v-am citit eu dumneavoastră. Dacă vreți să facem discuții pe această temă, sunt la dispoziția mea. Dacă sunt întrebări, dacă nu, o să pun la vot proiectul numărul 3. Sunteți de acord? Da. Proiectul 4, indicatorul de uzare spre... Înainte să dau o privire la acest proiect numărul 4 și înainte să deschid această discuție, vreau să, sau probabil că ați auzit din media că s-a deschis în luna septembrie programul de finanțare pentru AT-uri Angel Salini. La acest program putem și noi depune, știu eu, să zicem, 1, 2, 3 proiecte câte credem noi. Ideea este în felul următor. Propunerea mea este să depunem 2 proiecte pentru acest program Angel Salini. Aceste proiecte le depunem, nu știm dacă vor fi declarate câștigătoare sau nu, ci se face documentația pentru a vedea dacă primim finanțare și ne vor include și pe noi în cel puțin unul, dacă nu poate intra în 2 proiectele pentru o viitoare finanțare. În consecință, ideea este următoarea. Am discutat cu 2 proiectanți care se ocupă de aceste obiective. Și unul dintre proiectanți mi-a trimis un deviz de lucrări pe care să-l anexăm la documentația care trebuie depusă la minister. Celălalt încă nu mi-a trimis această documentație, acest deviz de lucrări. Ideea este că în timpul acestei ședințe s-ar putea să primim acest deviz. Ideea este următoarea. Fie îl discutăm acum. Eu vă prezint străzile pe care le propunem noi să fie modernizate și ce ne propunem la acest punct. Fie dacă nu, o retragem de pe ordinea de zi și în cel mult 3 zile mai facem o ședință de îndată extraordinară, cum se va numi ea, și o să-l prindem în acea ședință. Pentru că încerc să mă încadrez în acel termen, dacă nu mă înșel, ultima zi de depunere a documentelor este 5 noiembrie. Și nu este doar această hotărâre de Consiliu Local și acest deviz. Deci, acea documentație nu cuprinde doar hotărârea de Consiliu Local și acel deviz. Păi, în loc de proiect, vii cu acel deviz. Da? Adică, proiectul care urmează să fie făcut nu va depăși valoarea din deviz. El va fi pe acea valoare. Ei, acest deviz are niște calcule la bază, adică standarde de cost și așa mai departe. Nu intru eu în amănunte dintre astea tehnice, dar neavându-l efectiv acum în față, nu pot să vin să vă spun dumneavoastră o sumă, o valoare sau ceva. Repet, fie îl scoatem de pe ordinea de zi și vom fixa o ședință când, după ce îl vom primi și o să vă anunț din nou și îl discutăm la momentul respectiv, fie îl discutăm, vă trimit pe un WhatsApp sau dacă sunteți de acord, devizul să-l primească fiecare, să-l vadă. Adică nu că nu ne permitem să facem aici alba neagră, mai ales cu documente oficiale. Asta este hotărârea noastră. Cum credeți că vreți să procedăm, așa facem. Oricum, devizul trebuie să respecte totul ordinul 1333. Deci nu poate să se dea în afară. Bineînțeles că nu poți să... Exact, anexa 3, care este atașată la ordin ca model, exact așa trebuie să sune și devizul ăla. Că nu poți să bagi niște chestii, să zicem, diriginți de șantier, dau un exemplu, când ții ordinul, nu-ți prevede așa ceva.
Ți le respinge bucurie, că degeaba. Există niște reguli în 1333 care țin cont. La fel sunt sume care sunt eligibile, sume care nu sunt eligibile, adică să știm că și noi o să avem o parte de cofinanțare. Dar tocmai în sensul ăsta, când se întocmește acel deviz, sunt prevăzute acele sume care ne revin nouă și care o să le primim de la salvare. Ce am înțeles eu, neoficial vorbind, că proiectele care vor fi finanțate, vor primi finanțare, vor primi o finanțare de maximum 40 de miliarde în bani vechi, adică 40 de lei. 800, nu? 4 milioane de lei. 4 milioane. 4 milioane de euro. Probabil, pe aici. Cam despre asta este vorba. Deci, acum, cum hotărâți dumneavoastră, așa facem, nu este niciun fel de problemă, nu este supărare, adică nu vreau să înțelegeți, nu forțez nota sub nicio formă, o discutăm dacă vreți într-o altă ședință, sub niciun fel de... Nu e nicio problemă, adică, indiferent de situație, ne întâlnim, repet, dacă în cursul zilei de azi până de seară eu primesc acel deviz, o să vă convoc pe dumneavoastră peste 3 zile sau când e ședința de îndată, ne vedem și de rezolvat o rezolvăm. Nu se pune problema. Doar că nu pot să vin acum în fața dumneavoastră să vă spun niște sume care sunt niște aberații, le scot eu din capul meu. Asta dumneavoastră hotărâți. Cum hotărâți? Nu vreau. Ar fi bine să fim de acord cu toții, că așa e corect. Dacă nu e cineva de acord, chiar va juga, adică îl retrage din perioada de zi ca să nu fie problemă. Da, dar e un proiect, deci nu e ceva în care să zici, băi, gata, s-a votat și rămâne bătut în proiect. În principiu, da, cineva altceva de să zici, nu chiar dacă apare o problemă. Până acum s-au stat pentru el. Explicați-ne puțin. Bun. Proiectul în sine, nu asta, deci partea financiară, Deci, proiectul în sine este vorba de o modernizare a unor străzi din Comuna Valea Sării. Trebuie să știți că avem ridicări topo pe marea majoritate a ulițelor. Mai puțin nu avem ridicări topo pe 2 sau 3 uliți. Străzi acum, nu mai sunt uliți. Și când spun unde nu avem ridicări topo, spun la Colacu, e o continuare acolo, cum se numește ulița, Strada Pinului, cum îi spuneam noi, la Pavel Pintea în sus. Da. Deci e o porțiune acolo unde nu sunt ridicări topo. Nu mai știu unde mai e. Nu știu dacă fundătura Pădurarului, e tot acolo. La Coșug, la Coșug. Ele sunt prinse pentru o viitoare asfaltare, adică în acest proiect, dar nu au ridicat topul, dar asta nu e o problemă. Ne ocupăm că dacă proiectul este declarat câștigător, facem ridicările topo și pe acele bucăți și nu o să fie problemă. Că sunt obligatorii anumite lucruri, nu mai pot să sar peste ele. Dar o să vă dau citire, dacă vreți, la străzile care sunt propuse la asfaltare. La poduri, eu pot să vă spun așa, strada Bălții, la Pană, îi zice. Acum, strada Bobocilor, unde domnul profesor Bordea, strada Viilor, adică la magazin în jos, pe lângă magazin. Strada Crăiței, la Bogdan, acolo unde stă. Și am mai prins și o porțiune de drum, undeva în jur de 50-70 de metri, să vedem cât o să ne încadrăm. Continuarea către, ziceți, către Furna. Da. La podul vorbim. Spre Lunca. Spre Lunca, da. Da. E bine. Asta ar fi la pod. Se rupe mereu. Ca punct de plecare este vorba de o lungime. Lungimea o să fie cumva între 2,5 km și 3 km. Adică proiectul, în funcție de cum o să iasă standardele de cost, ne-am propus aceste uliți. Doamna Gătești, cu care încercăm să facem acest proiect, să promovăm acest proiect, a venit la fața locului, am fost pe teren, dar urmează să vedem ca lungime, cum ne încadrăm. Cum ne încadrăm ca lungime, adică nu putem depăși 3 km, deci o să fim între 2,5 și 3. Vedem ce și cum. Și atunci s-ar putea ca 1-2 străzi să mai dispară din ce e aici.
Asta vreau să ne înțelegem. După aia, la Colacu, avem strada Moșdreanului. Strada Moșdreanului... Este la Botezatul. Aia este, care nu are La ridicare. Zât, cum se mai zice. La... Așa, care... Ca să înțelegi. Ca să ne înțelegem. La strada Moțocului, Moțocului pe lângă Moțoc, acolo coboară. Pe cum se Nu, spune? care coboară... Care coboară de dreapta. față cu Pavel La domnul Pintea. Pintea. Da? La Pintea. Strada Pădurarului, ce vorbeam mai devreme, că nu are ridicare, adică, sau fundătura Pădurarului, fundătura Ghiocelului e aia pe la magazin, dacă nu mă înșel, Da. sau strada Ghiocelului, Ai nu știu fost. așa, fundătura sau strada Măceșului, da, nu știu care este asta, chiar nu știu care e. Măceșului, deci nu știu care este. A, la Chitacu, da. A, Măceșul e aici, lângă... La Cornelia, cred că. Da, da, Lângă la Cornelia. la fântână. Astea sunt cele care sunt propuse la Colacu. La Matacină este propusă strada Cătinei, sau ce denumire o să avem. Ideea este că strada Cătinei pleacă de acolo, de la Lăcătuș, cum îi spune, și ne propunem să ieșim în partea asta la Obști, la Valea Sării, La Elimihai, mai bine spus. sau la Enimihai, mă rog, cum, Zona nu, aia. așa, dar la Obști, la Valea Sării și să venim pe lângă proprietățile oamenilor, adică pe partea de intravilan, cum ar veni. Acele părți sunt intravilan și ne propunem acolo. După aia, este la Obște străduța aceea care chiar pe lângă Obște, așa. Mai este o fundătură a tufelor, sau nu știu cum se numește. Da, fundătura tufelor. Asta este. Fundătura tufelor este asta de lângă Ion Rugulez, dacă nu mă înșel. Nu e asfaltat. Nu e fundătura tufelor alea. Care duce la Chiriță. La Chirița. Aia, Aia scurtă. Aia e. Capul ăla. 20 de metri. Cât are? 20 și ceva din ea. Da. Așa, după aia, la Încătun este vorba de strada Crizantemelor, este continuarea la unde coboară spre Putna, în Pruduvoi. Deci de unde a rămas de acolo de sus, de la Burlacu, așa coboară. După aia, tot acolo, în Cătun, este vorba de legătura de la Reul Ciucă, că știți unde stă, până la Costel Burlacu. Este acea breteană care este rămasă. Care trece pe la Constantin. Care trece pe la Constantina lui Neamțu. La Prisaca ar fi strada Prundului, care este în fața Lunelul Micu, deci pleacă de aici, de lângă Lucian, Munteanu. Până la el acolo este o problemă legată de apă și am zis să intervenim. Și mai este fundătura Stejarului, care e la Potică, dacă nu mă înșel. Da. Așa. Am lăsat două străzi cu semnul întrebării. Adică aceste străzi ne le-am propus inițial, care străzi adunate au undeva 2500 de metri, acestea ce le-am enumerat eu, și două străzi le-am lăsat cu semnul întrebării de ce, să vedem dacă ne încadrăm sau nu. Ideea este de strada Corcodușului asta de pe capul mare de la noi, de la Valea Sării, și de strada, nu știu cum se numește, la Poduri, de la Rică pe acolo, este o chestie, un semicerc, ceva, e o străduță. E mic. Da, e mic. Mică, dar Da, mică. Și nici nu locuiește nimeni în cap. Ei, dacă nu locuiește, nu locuiește. Eu vă spun de cele două străzi care ne le-am propus în sensul ca și rezervă, în sensul că ne putem, mai putem merge cu 2500 de metri în plus. Da, în afară de cei 2500. Adică ce v-am enumerat eu aici fac undeva în jur de 2500 de metri. În afară de cei 2500 de metri ce v-am spus, mai e această stradă a Corcodușului și strada de la Poduri ce v-am propus. Cred că n-am mai mult din 200 de metri. Probabil. Probabil. Ideea în sine este următoarea. Nu ascund faptul că, odată ce am încheiat acest proiect pe 7.2, încerc să mai fac un proiect pe 7.2. Știu ce îmi spuneți, că nu mai avem de asfaltat. Este părerea dumneavoastră, dar eu vă spun că mai avem. Și am mai lăsat niște străzi pe care putem să primim punctaj. Adică, ca să fac un scurt istoric, pe perioada financiară 2016-2020, pe măsura 7.2, au mai rămas niște sume la nivel național. Noi,
până acum nu puteam să depunem pe această măsură 7.2 niciun fel de proiect, întrucât aveam unul pe 7.2 care era în desfășurare. Ei, și am mai lăsat anumite străzi ca să putem să obținem punctaj. Acum, e de vreme. N-am continuat cu investigațiile, nu știu mai multe la momentul de astăzi, când vorbesc eu cu dumneavoastră, dar o să mă interesez și dacă există o minimă speranță să putem accesa un proiect din nou pe 7.2, să știți că eu o să încerc și să mai facem un proiect pe 7.2. Nu știu câți kilometri o să aibă sau nu știu ce o să fie, dar în primul rând să văd despre ce este vorba. Acum știu despre ce este vorba cu acest proiect pe măsura 7.2, știu cum se face acest punctaj, de-aia le-am și lăsat. Adică sunt unele străzi care, cum să vă spun eu, da, să primesc, spre exemplu, dacă intri din drum național și ieși din drum național, adică să intri cu o buclă, primești 5 puncte. Asta să știți că e o problemă la noi la Valea Sării la ora actuală, pentru că nu mai avem, din punctul meu de vedere. Dar ne gândim la soluții și o să găsim. Mai terminăm peste. Acum alul. Noi, capul malului, trebuie să iasă din național și să intre tot în național, să aibă o buclă, cum a fost Cătunul. Acum a fost la mine. Intră de la pod de aici, capul alul, pe vine, unde e asfaltat și pe front. O soluție o să găsim. Yes. O soluție o să găsim. Dar aia e altă discuție. Da. Deci asta ar fi referitor la acest proiect. Pe care vrem să-l depunem pe Angel Salin. Noi suntem acum la faza de discuții, nu înseamnă că și suntem acceptați. Deci noi depunem documentația și vedem ce urmează. Că discutăm ca și cum am avea finanțare. Nu știm dacă să avem finanțare. Sperăm să depunem documentația și să fie în regulă și să fim acceptați la finanțare. Asta este referitor la acest punct. Dacă aveți alte notări și vreți să venim cu alte discuții, vă ascult. Sau, da, sigur. Deci rămâne proiectul 4 pe ordinea de zi. Dacă nu aveți alte discuții, o să pun la vot. Proiectul privind înființarea sistemului de alimentare cu apă. La proiectul ăsta cu modernizarea, cu înființarea sistemului de alimentare cu apă și canal în județul Vrancea, să știți că o să procedăm la fel ca și la cel anterior. Am devizul aici, nu e problemă, puteți discutăm pe el. E tot o propunere. Deci să nu înțelegem că avem proiectul și gata, îi dăm drumul la treabă. Deci noi îl depunem pe acest program Angel Salini și dacă o să primim finanțare, o să continuăm cu ce înseamnă achiziții de proiect și tot ce înseamnă treaba asta. Nu primim finanțare, am avut o hotărâre de Consiliul Local și atâta tot. Nu implică cheltuieli, nu implică nimic, absolut nicio problemă. Da, titlul proiectului este Înființare sistem de alimentare cu apă și sistem de canalizare în Comuna Valea Sării, județul Vrancea, în cadrul Programului Național de Investiții, Angel Salin. Acesta este titlul proiectului. Primul pas care trebuia să-l facem, adică noi ca OAT l-am făcut, s-a creat o platformă unde trebuia să ne logăm, ne-am logat. Suntem în regulă din punctul ăsta de vedere. Ce ne spune proiectantul nostru? Proiectantul nostru ne spune că proiectul este integrat, adică apă și canal, și conform metodologiei se fac 3 devize. Unul de apă, unul de canal și un total. Adică este un deviz pe apă, un deviz pe canal și unul adunate unele cu celelalte. Ce văd eu la apă și ce mai trebuie să știți dumneavoastră, că ce discut eu acum, vă spun prețurile fără TVA momentan. Deci vorbim de 2.090.000 de euro la apă, ca și propunere.
Așa, la canal văd 3.511.200 de euro. Deci astea sunt propunerile. Deci vin 5 milioane și ceva. Astea sunt. Dacă vreți să defalcat pe cheltuieli, pot să vă spun. Deci propunerea mea și discuția pe care am făcut-o, trebuie să știți ce fel gândesc eu. Eu accept din partea dumneavoastră orice sfat și orice, cum să zic eu, orice idee în plus. Părerea mea personală care a plecat, dacă acest proiect va funcționa, va primi finanțare, cred că cel mai aproape și cel mai, nu ușor, că nu va fi ușor, dar cel mai indicat ar fi să aducem apa din Putna, așa cum am spus-o eu de atâtea ori până acum. Ideea mea este să luăm apa de sub capul malului, adică ținând cont că relativ din Putna până în punctul unde vreau să amplasăm casa de apă, să zicem, sau cum să zicem noi, care vreau să o amplasăm pe Pleș, undeva în zona deasupra cantonului, ca să știți. Ar fi o distanță scurtă, relativ scurtă, adică de la Putna până aici. Să știți că nu întâmplător am ales zona cantonului, pentru că zona cantonului, să știți că este un pic mai sus decât Muntea Polacului. Deci dacă avem cu toții telefoane inteligente, putem să mergem până în zona cantonului, să luăm o altitudine și să ne ducem și în partea cealaltă și să luăm o altitudine. Și pe deal la Roșca la fel. Dar o gândire nu înseamnă că e neapărat bună. Dar e un punct de plecare și dacă plecăm la drum și zicem că nu se poate, din start plecăm cu stângul. Noi plecăm la drum cu gândul că se poate și că e ceva realizabil. Dar problema este dacă ne acceptă și dacă ne oferă această finanțare. Asta ar fi ca prim punct. După aia de aici discuțiile sunt altele. Și în momentul în care o să primim banii, atunci o să vedem cum procedăm. Normal că nu o să ne apucăm să sprevelim comuna fără să ai apă. Probabil că prima dată o să aducem apa din Putna până în punctul ăsta și după aia vedem ce facem. Adică discutăm la modul direct. Dacă printr-o minune primim finanțare, este o bucurie și cred eu că este un început și cred eu că n-aș putea să anticipez ca timp, dar e un punct de plecare. Ar fi ceva. Asta este gândirea mea. Poate greșesc, nu știu. Accept din partea dumneavoastră și altă soluție. Avem teren acolo la primărie. Avem teren al primăriei în partea de sus. Asta e o problemă. Trebuie să fim proprietari. Da. Apa este trecută ca menajeră, nu ca apă potabilă. Nu discutăm de apă menajeră, deci haideți să ne vorbim din start. Dacă discutăm, nu se aprobă nimeni proiectul de apă menajeră. Dar Putna este scuze. Da. Putna este trecută ca apă menajeră, nici nu s-a aprobat la nimeni. Dunărea, cum este trecută? Da, la stații de filtrare. Și la noi de ce să nu se poate face stații de filtrare? O să facem 5 canalizare. stații de filtrare costă enorm. Dați-mi o altă soluție. S-a dus în apa de mână. Sunt de acord cu dumneavoastră. Eu sunt de acord cu dumneavoastră. Eu sunt de acord cu dumneavoastră, dar se poate face un proiect extra. A fost un proiect de 3 luni, în 2000. Eu nu contest că n-a fost. Ce este acum? Fostul primar n-a acceptat. El a zis că e ultimul din comună și nu are cum să fie apă, să ajungă apa la el. Și dacă a refuzat el, n-au primit nici ceilalți două comuni, n-au primit proiectul. Problema că eu Era viabil proiectul respectiv atunci. Da, eu repet, eu accept variante. Eu m-am gândit la varianta asta în sensul că este o, cum să spun eu, este o porțiune scurtă, relativ scurtă. Vă dați seama că în momentul în care faci o aducțiune, trebuie făcut ceva ca un lac de acumulare, trebuie făcut o îndiguire, trebuie... Mă rog, aia e altă discuție tehnică. Dar ținând cont că aici, în zona asta, Putna relativ face o curbă, ai o zonă de tampon, adică până la urmă poți să dirigezi cumva apa, să-i dai voie să se mai liniștească, să se decanteze. Mă gândesc și eu ca soluții tehnice, că
te gândești în tot felul. Partea bună din toată treaba asta rea, să zic așa, ar fi că n-ar fi problemă de apă. Ar fi apă continuă, tot timpul anului. N-ar fi problemă în sensul că, băi, a venit vara și nu mai avem apă. Adică, iar partea asta, că e menajeră, că să vedem noi că aducem apă până aici și după aia mai discutăm pe parcurs. Nu deschidem acum cutia Pandorei. Dar să ne aprobe să luăm de fond, adică să... Nu o să fie probleme. Nu o să fie probleme să-ți ia de fond, atâta timp cât tu faci stație pe care să o faci potabilă, să o transferi în potabilă. Deci nu e problemă de așa ceva. Dar discuția este pentru apă potabilă din start. Deci nu vorbim de altceva. Nu ne oprește nimeni dacă hotărâm împreună, ulterior să facem niște foraje și credem că sunt fiabile, nu ne oprește nimeni, dar... Foraje cam... Nu știu. S-a forat permanent, că am luat ceapă enorm. Nu știu. Eu vă spun, adică în sensul că ceva trebuie să facem și trebuie să o luăm de la un capăt. Poate de fond, dar de ce să mai mergem pe foraje, pe văzduiește, de ce aici suntem siguri să... Eu așa m-am gândit, repet, poate că sunt și alte soluții, dar cu ajutorul dumneavoastră... Da, un pic mulțumire, domnul Vasile, dar distanța mare, cum? Concret. Da, acolo, nu știu, Câte comuni trebuie să străbați? Deci 3 comune au fost în proiect. Trebuie să ai acces, trebuie să faci un ADI, trebuie să... Nu vorbim ce a fost. Da, eu mai am văzut și eu ce s-a întâmplat și ce se întâmplă, cel puțin în anii ăștia de când sunt în administrația publică, mi-am dat seama și eu cum funcționează lucrurile. Și cred că noi trebuie să ne ajutăm singuri, cumva. Exact. Trebuie să găsim o modalitate să putem să ne ajutăm singuri. Dacă reușim și dacă primim finanțare, ar fi un început foarte bun dacă am reușit efectiv să facem această captare de apă. Exact. Asta este. Poate că altcineva are altă viziune, eu sunt de acord cu dumneavoastră, dacă sunt alte soluții, sunt izvoare, știu eu, nu ne oprește nimeni să aducem un surplus din altă zonă. Nu e o problemă. Dacă nu ne aprobă ăsta, deci atunci discuțiile alea micuțe ce am discutat, o să mergem cu ele noi mai departe, că apă nu vedem noi nimic. Deci alea o să fie mai plauzibile și mai fezabile decât... Ca să nu am izvorul de la Bășteri, nu se pune probleme. Nu avem cum. Îl furăm într-un alt vasă. Eu am spus ce idee am eu. Poate dumneavoastră aveți o altă idee, poate aveți o altă propunere. Eu sunt de acord. E bine aici că suntem siguri, adică... Eu v-am expus o idee. Eu v-am expus o idee, poate dumneavoastră vedeți altcumva lucrurile. Eu sunt de acord să purtăm discuția, că nu s-a întocmit proiectul. Noi discutăm acum cam cu pielea ursului din pădure. Să vedem întâi finanțarea și după aia vedem. Tare aș vrea să nu se țină cont de cei 2000 de locuitori. Dacă se țin, dar... Am văzut un cel. Și de aceea a rămas tot, cum am făcut-o, cum a spus, că 38 km, adică... Nu. Am dat-o luat, nu? Care a rămas 38 de km, momentan nu. Nu, dar e mai bine, adică poate nici că am rămas ăla că e mai mic, Păi e mai mică, după aia poți să faci un proiect de extindere. Extindere, Nu, da. Asta e speriam, dacă ducem cu 50 km sau 40, deci bă, uitați. Asta să avem conducta principală și omul, na, fiecare mai... Da. Dacă te duci cu 50 km și faci contul și tu. Sau mergi pe omul, mai poți mai auzi. Deci că am spus că erau discuții, că a spus tot așa că vine costurile prea mari dacă e rețeaua prea lungă și m-am spus mai redus așa ca să fie mai puțin. Să dea Dumnezeu, poate să o face, poate, ce să zic, eu... Aruncăm și noi, ca la pescuit, când ne ducem. Poate prindem ceva. Prindem și peștele cel mare. Da, nu știu ce să vă zic. Deocamdată despre asta este vorba. Da, cam despre asta este vorba la acest punct. Și eu v-am prezentat pe foarte scurt
pe foarte scurt, ce idee de început am eu. Poate că nu este bună, repet, nu știu. Dar aici ideea ar fi că îi dai drumul prin cădere. Știți? Da. Adică după ce ai dus-o sus acolo, după aia îi dai drumul prin cădere. Asta ar fi ca idee. N-ai mai avea un consum suplimentar de energie. Trebuie și terenul tău să-l ai ca să Trebuie să ai terenul tău ca să poți să ai personalitate. Adică ați văzut la Matacino, unde nu-i terenul nostru și nu-i instalația noastră, unde apar discuții în fiecare dată. Da. Da. Păi dacă dintre domnii consilieri au ceva de discutat la proiectul respectiv, dacă nu, supunem la vot. Înființarea sistemului de alimentare cu apă. Și canalizare, da. Și canalizare, corect. Să știți că am fost sfătuit, ca să închei repede, am fost sfătuit să nu doar pentru apă. Și n-am. Nu din punct de vedere. Poate că, nu știu, deci am fost sfătuit să fac doar apă. Ați văzut că mi-a făcut 2 devize pe apă, pe canal. Și dacă îți dă ok-ul odată pe apă și canal, nu o să poată după aia să retracteze, să zică, băi, stai că nu mai faci tu canal, faci doar apă. Da. Să vedem ce va fi. E mai bine. Punctul 6, lucrări de reparație drumuri vecinale. La punctul 6, lucrări de reparație drumuri vecinale. Cred că știm cu toții despre ce este vorba. Este vorba de drumurile vecinale care duc la proprietățile cetățenilor noștri din Comuna Valea Sării. Și aici vorbim de toate satele componente, nu vorbim doar de un sat, vorbim de absolut toate satele componente, adică cele 5 sate, că mi-e greu să mă obișnuiesc, dar o să mă obișnuiesc cu 5 sate. Că și Matacina e tot sat component. Tot sat, așa. Și încercăm pe cât posibil să rezolvăm această situație, chiar dacă văd că în loc să-i mulțumești pe oameni mai mult îi nemulțumești. Ideea este că domnul Vici vă poate prezenta succint o serie de drumuri pe care urmează să se facă aceste lucrări. Eu pot să vă spun că valoarea estimată a reparațiilor este de 125.000 de lei. Deci ce ar trebui să aprobăm, cam asta ar trebui să aprobăm. Restul, referitor la zonele în care trebuie reparate, poate să vă poate oferi mai multe informații de mult. Da, dacă vreți să vă citesc, sau dacă vreți să vă uitați, vă citesc. Cred că nu e lipsit de interes. Știe lumea că s-a făcut în toate și se face în toate satele componente. Mă refer administrativ vorbind. Eu vorbesc acum și s-a făcut. Și mai lucrează, nu? Trebuie făcut. Da. Deci pe poduri. Pe poduri. Drumul la Chilimetea. Deci a început de la... Drumul Chilimetea. De la lucrării, cum... Da. Deci pe poduri. Acolo jos în părul Chilimeță. Eu vă citesc, dar vă spun ca să înțelegeți mai bine că am coborât jos în părul Chilimeță, am luat drumul care este pietruit și aia unde erau bărțile mea și găurile, am mers până la Cabană? mai jos de cabană, mi-am dus până unii, că acolo era rupta, era pite, da. Până unii, primul podeț unde a fost bun. Întotdeauna sunt probleme. Unde erau bărți, unde a fost tubul pus acum vreo câțiva ani care s-a înfundat. Întotdeauna au fost probleme. Pe urmă am fost de la cabană sus până la Neatite acolo. Până la Neatite. La Gheorghiță, din Ne-am întors înapoi, am urcat sus acolo unde, la Luț, așa, am urcat acolo. Pe urmă am venit înapoi, sus la Chilimetea deasupra lui Preda, deci drumul ăla, când am coborât, l-am făcut, am urcat înapoi. Am făcut de acolo, de la Arsenie, de la Târlă, până de Vale, la Cobătrii Poduri aici. Bine, n-am intrat porțiunea unii garduri decât n-ai și de acolo, acolo și mare, da. Și așa, de acolo am luat înapoi spre... Am ieșit la poze. Am ieșit, știi tu mai bine de acolo, Da, am dus spre Blăni, la Poduri, s-a făcut și drumul la... Nu știu cum e zis,
nu prea cunosc acolo. Nu, s-a dus pe toată zona. Deci acolo s-au făcut pe Blăgi, Lunca, a fost în Frânturi, fundul Văileșului, pârâul Văileșului, Ivale, deci partea asta s-a terminat. Acum a fost partea la care a fost la Valea Sării. Intrat pe pleci de aici, de sus, dosul Boșcanului, coborât înapoi, că aici sunt două drumuri care intră din Național. Așa, au coborât pe păreț în Părâul Sărat, Părâul Sărat, Petriman, Painabug, Petriman, din Petriman a trecut la Colacu, a fost chiar așa, coborât pe Valea Carpului. La Colacu s-a făcut cam puțin, adică s-a făcut cam puțin, în sensul că buldozul a fost acolo, n-a venit nimeni să zică. Pe dealul Colacului a zis că e bun, atâta. Deci, și acum n-am mai venit. Am funcție și ce este, că acum nu este. Nu, acolo. Niciodată nu poți să mulțumești pe toată lumea. N-ai cum. Eu am fost și acum 2 ani. Adică eu am stat 2 săptămâni, am fost cu buldozerul zi de zi, am fost, tot timpul am făcut. Care n-a venit, n-ai știut să știi că trebuie să lui 100 de metri sau că trebuie... N-ai cum să mulțumești pe toată lumea, dar... Deci eu am aici, dacă vreți să vă uitați un pic, am distanță, că am fost, am măsurat. Că așa vedeți mai bine. Unde a fost, am scris, fost cu mașina, am măsurat cu kilometrajul, restul care se trecut cu pixul, nu am ajuns să de facem rețetă. Dacă vreți să mergeți, care vreți dumneavoastră să mergeți la un pic pe ele, o să vedeți că treabă să avuc ca lumea. Deci nu drum din 2 metri. Da. Am făcut larg ca să aibă un tăi stânga, dreapta, să nu mai merg pe cer furnă, să... Diferența de anul, în scurt că intervin, diferența de anul trecut și acum 2 ani, buldozerul respectiv este mult mai puternic, s-a lățit și s-a făcut, cel mai important, s-a făcut șanț la drum. Deci asta e cel mai important. Apa și... Am dat cu colțul lame, adică da. Exact, am dat să nățăm un pic drum, am dat colțul lame, și trec ca tot la poduri, eu zic că aici treabă bun, așa am avut. Aici să facem larg ca să poți să mai faci stânga-dreapta, că dacă nu faci același drum în bus de 3 metri, mergi pe cer furnă, pe trecut de 4 ori și gata, să vă cumpau. Și acum momentan s-a încheiat sau mai lucrează undeva? Nu, acum am luat buldozerul, atunci a fost buldozerul, mai bine care treaba cu buldozerul. Are ceva probleme tehnice și o să revin. Și o să revin. Cam asta e. De acum. Mai sunt cele făcut undeva, adică în continuare de ne-a rămas. Păi ce ne-am propus o să scoatem la capăt. Nu o să... A spus că și la Colacu, dacă... Podeță nu au. Pe aici nu știu că în mașină, dacă mai faci o zi, unde mai trebuie acolo la... Problema a fost că îi stai cu buldozul aici 4 zile și te pleci pe el, faci 2 km, vine și... dar aveam și acolo. Bă, da, 4 zile în domeniu, putii din cât ce-ți vorbesc. Nu vezi buldozul, și acolo. Știa toată lumea, mă, n-am vrut, că am anunțat că eu am tăiat pe ăla. Ideea principală este că trebuiau făcute drumurile principale, unde are acces toată lumea, iar chestiile astea că ei se trezeau peste 4 zile. Asta nu poți știi cum funcționează treaba, că uite așa. Așa este, da. Sunt toți buldozerul un kilometru, că a fost el plecat la Focșan să-și ia Gogoșat, nu știu dacă e. Supun la vot proiectul de hotărâre 7, drumul vicinal. Sunteți de acord? Da. Proiectul 7 vine de semnarea unui reprezentant din partea Consiliului Local pentru Comisia de Evaluare la școală. Deci, o să dau citire raportului de specialitate și o să vedeți că obligația noastră, adică de fapt a Consiliului Local, este de a desemna un reprezentant care să participe la, care va face parte din Comisia de Evaluare a probei de interviu. Țin să o felicit pe doamna director cu ocazia asta că a promovat proba scrisă și în continuare vom colabora. Cred că nu vor fi probleme în continuare
Januarie până va fi o chestie de timp până va primi din nou mandat pe 4 ani. Deci, analizând adresa 10.476 de la Inspectoratul Școlar Județean Vrancea, prin care solicită prin hotărâre desemnarea unui membru din Consiliul Local care va face parte din Comisia de Evaluare a probei de interviu din cadrul concursului pentru ocuparea funcției de director la școala Vasile Eftimescu, Valea Sării, în baza articolului 5 de la C, Comisia de Evaluare a probei de interviu din metodologia privind organizarea și desfășurarea concursului pentru ocuparea funcțiilor de director și director adjunct din unitățile de învățământ de Universitar de Stat, aprobat prin ordinul Ministerului Educației numărul 4597 pe 2021, cu modificările și completările ulterioare, având Comisia de Evaluare, având următoarea componență, președinte, un inspector școlar, membrii, A. 2 reprezentanți ai unității de învățământ, dintre cadrele didactice titulare ale unității de învățământ aleși prin vot secret de către Consiliul Profesoral. Consiliile profesorale din unitățile de învățământ vor desemna cei 2 membri titulari în comisie și un membru supleant. În cazul centrelor județene de excelență, Inspectoratul Școlar General desemnează 2 cadre didactice titulare cu performanțe profesionale deosebite la concursuri și olimpiade școlare. B. Un reprezentant al Consiliului Local desemnat prin hotărârea Consiliului Local, respectiv un reprezentant al Consiliului Județean, al sectorului și așa mai departe. În cazul în care, în termen de 10 zile de la data solicitării, autoritățile locale nu-și desemnează reprezentantul, atunci membru de drept al Comisiei de Evaluare a interviului devine cadru didactic desemnat ca membru supleant de către Consiliul Profesoral al unității de învățământ. Față de cele menționate, propun desemnarea unui membru din cadrul Consiliului Local Valea Sării, care va face parte din Comisia de Evaluare a probei de interviu din cadrul concursului pentru ocuparea funcției de director la școala Vasile Eftimescu. Deci, pe scurt, astăzi trebuie delegat cineva dintre dumneavoastră. Părerea mea ca să sprijine pe doamna director, nu ca să o încurce, că suntem cu toții de la Valea Sării, nu suntem, adică partea grea a fost făcută și ar fi culmea la partea mai ușoară să ne încurcăm. Dar nu știu timpul liber, adică bănuiesc că ne va fi comunicată data când va... 15 mai, Murean 10 de 7. Da, dar nu știu exact de ziua. Da, că nu trebuie să se întâlnească mai mult de 3 școli, nu știu cum îl spunem acolo. Pandemia asta e problemă. Da, din ce știu eu, domnul Neguț n-are drept de vot la acest punct, cred. Da, conflict de interese. Nu? Nu are drept de vot, nu are dreptul să se propună el. Nu are voie să se intersecteze. Da, dacă Bogdan propune să vii, dau un exemplu, are voie să votezi ce treabă. Nu interesează pe el. Nu are voie să facă parte din comisii, pe cum. Asta da, este într-adevăr o... Eu nu știu ce și cum, dar să nu fie probleme juridice. Dar cine se conteste? Doar asta nu e un examen. Dar nu-i vorba de asta, dar tu nu ai voie să fii în comisia respectivă. Dar chipuna, lasă pe altul. Dar nici nu mă lasă de comisie. Care are și timpul liber. Gândească că... Timp liber n-are nimeni. Da, dar când sună telefonul, să fie cam jumătate de zi o pierde. Sau chiar și toată ziua. Poate să fie întâlnirea. Eu bănuiesc că trebuie să fie cineva care știe. O zi sau noapte, nu ai. Da, și o și noapte, n-are cum trebuie să pierzi balanța. Eu fac parte din comisia de liber, nu trebuie să știi ceva acolo. Corect. Domnul profesor, aveți timp? Eu voi fi și eu la rândul meu indrugat de altă comisie. Așa înțeles. Ea are conflict de interes. Noi. Noi conflict, bă, Și conflict o să fie cu ei. nu, dar pe asta am zis că nu. Nu, domnul profesor. E prezidat în treaba asta. Nu dai cu la ei, știi? Am înțeles acum am mesajul. Hai, ne blocăm, ceva. Haideți. Pomana? Dintre voi. Domnului Viciu are cu pomana, că e abureat. Mai ai, domnul Viciu, mai ai, până la 11:30 să mai faci foamă, dar... La 11:30... Ia de 2 ori foamă. Deci înainte de dată să stai. Să pui din ceva. Că sunteți nehotărâți. O să propun eu chiar dacă deranjez.
nu-i corect. Dar atunci dacă n-am voie, tac. Dar de ce nu? Păi n-am voie să propun eu. Hai. Hai, Lucian, îi propunem. Gata, Chiar cum o Păi cum să nu vă băgați în păsări? Ce înseamnă asta? treaba e așa domnul privat, treaba Nici eu n-am voie să propun, nu? vă să duci să cursi, că faci treaba, asta mare. Da, adică nu ne ducem acolo, tot Cine, ne ducem Bogdan? să Exact. Bogdan, gata, hai, vezi Asta Bogdan? am vrut să spun. Ridicați mâna, dacă vreți Bogdan. E cel mai tinerel, să mișcă Așa, foarte deci repede. chiar Bine. propune Știu Bogdan. liber. Are știu liber. Are timp liber, da. Da, are o grămadă de timp liber. Da, are și timp liber. Mai acum nu mai contează. Ei, nu fac bine. Deci am terminat și cu 7. Proiect de hotărâri privind modificarea și completarea anexii 1 contractul de asociere și anexa 3 statutul de asociație de dezvoltare intercomunitară Vrancea Curată. Aici este. Documentat. Ceva trebuie să fie aici, nu este la tot. Lasă-l acolo. Deci, în esență, o să vă explic ce este mai mare. În locul lui Neguță să semnezați cineva care vreți noastră pentru toată comisia asta. N-am considerat ca... Deci, la proiectul de hotărâre privind modificarea și completarea anexei 1 a contractului de asociere și anexa 3 privind statutul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Vrancea Curată, la hotărârea Consiliului Local al Comunei Valea Sării numărul 40 din 29/8/2008, deci, mai repet, 40 din 29/8/2008, ca să auzim cu toții. Privind asocierea Comunei Valea Sării, lăsați-o, doamnă secretar, Comunei Valea Sării, județul Vrancea și unitățile administrative teritoriale din județul Vrancea, în vederea constituirii Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Vrancea Curată, pentru dezvoltarea sistemului de management integrat al deșeurilor și extinderea infrastructurii în județul Vrancea. În cadrul ședințelor adunării generale a asociațiilor din cadrul ADI Vrancea Curată, organizat în prima jumătate a anului curent pentru a stabili detaliile finale ale delegării gestiunii serviciului, mai mulți primari din localitățile rurale, membri ale asociației, au formulat propuneri de modificare a modalității de plată a serviciului în sensul că și în localitățile rurale, taxa locală să fie înlocuită cu tarif, adică prin încheierea de contracte individuale între operatori și utilizatorii casnici. Conform hotărârii Consiliului Local Valea Sării, 40 din 29/08/2008, se aprobă asocierea Comunei Valea Sării cu județul Vrancea și unitățile administrative teritoriale din acest județ, în cadrul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Vrancea Curată, cu obiect de înființare de activitate, înființarea Serviciului Județean de Salubrizare pentru localității de pe raza județului Vrancea, organizarea, reglementarea, finanțarea, exploatarea, monitorizarea și gestionarea în comun a Serviciului Județean de Salubrizare și a serviciilor de salubrizare a localităților membre. Mai pe românește vorbind, este vorba de o refacere, o repunere în o actualizare de date, în sensul că sunt colegi primari care nu făceau parte din acest ADI, în sensul că au mandat din 2020, adică de anul trecut, și figurau reprezentanții ai acestei asociații colegilor dinainte. Și acum vor o reconfirmare, o nouă hotărâre prin care să fim reconfirmați. În spate este acest contract și zice, Consiliul Local prin reprezentanți și e o înșiruire de la 1 la 70 și cât suntem noi. Și face actualizare de dată atât la contract cât și la asociație. Exact. De-aia sunt două anexe. Da, și asociația respectivă, în general, este reprezentată prin primar. La Valea Sării este în continuare prin primar. Este o reconfirmare, dar componența cea din 2008 nu mai corespunde cu cea de astăzi. Despre asta este vorba ca idee.
Rămâne stabilit în continuare la noi, la Vidra, taxa locală pentru salubrizare. Adică zona 2 va rămâne cu taxă locală, cum știți. Deci, aici, în localitățile din zona 2, Vidra, plata serviciilor se va efectua de către Consiliul Local în contul serviciilor prestate de către operatorii CTE utilizatorilor casnici. Încă o dată, vorbim de utilizatori casnici. Utilizatorii non-casnici vor încheia contract direct cu salubrizatorul. În localitățile din zona 2, Vidra, va fi instituită o taxă locală pentru salubrizare care va fi plătită de către populație. Deci astea rămân în vigoare așa cum le-am stabilit noi. Nu am stabilit nicio taxă momentan și nu am venit cu niciun fel de propunere la dumneavoastră de taxe pentru anul ăsta, pentru că, unul, nu știu, n-aș putea să vin cu o sumă, n-aș putea să vin cu o valoare, atâta timp cât n-ai un fundament. Asta ar fi unul. Doi, avem o taxă stabilită pentru anul în curs și nu pot să vin acum la mijlocul anului sau la sfârșitul anului să-i spun omului, știi că mai trebuie să mai dai 20-30 de lei, că s-a gândit cineva. Da. Asta este modificarea. Practic nu e nicio modificare, e o reconfirmare pentru noi, dar asta prevede această asociație. Și faptul că mergem în continuare pe taxă și faptul că utilizatorii non-casnici vor încheia contract direct cu salubrizatorul, care va fi la momentul respectiv. Asta este referitor la întrebări, dacă nu supun la vot proiectul numărul 8. Proiectul numărul 9 privind aprobarea noului președinte de ședință și președinte domnul Pavel Florin. Dacă sunteți de acord. La diverse, dacă e cineva. Nimeni nu are nimic de discutat la diverse? Închidem ședința? Domnul primar, ales ceva la diverse? Doamna la dispoziția dumneavoastră, dacă vreți să mă întrebați ceva. Dacă vreți să nu spuneți ceva. E nevoie de alte informații. Mai revine buldozerul? Ați zis defect? Dumneavoastră ați fost la ședința, nu? Dar ați spus că e defect și în viitor apropiat cu toate cu zilele astea, că a zis că lumea nu a fost. Da, mai revine. Mai de făcut, dar depinde acum îți dai seama că dacă a trecut în același loc și nu știu, fac iar un traseu de 1 kilometru, 2 pentru 100 de metri. Adică dacă a fost pe drumul ăla, stai și următorul și la 3 km, mă duce iar acolo. Adică costurile. Iar 3 km? Păi nu, adică nu e corect, pentru că nu e corect pentru buzunar, știi, să duci pe același drum și la jumatea drumului. Da, da, mă înțelegi și dacă se lasă acolo. Am fost în ordinea de zi, dar asta este. Te-ai dus atunci când a fost? Noi, dar pentru doamna secretar. Unul a pus tuburi, acum plătești. E vorba de colegialitate și vorba să fie scris la fiecare Până la urmă avem interes comun aici. Hotărârea la... Am fost buldozer, bă, dar am dus luat. S-a destecat pe fie... Ești sancționat. Eu vă mulțumesc. Dumneavoastră cum vă hotărâți să Alina,